Salutare tuturor! Murii dumneavoastră fac prea puține fructe și frunze prea multe? Sau fructele sunt mici în condițiile în care ar fi trebuit să iasă fructe mari? Cu siguranță este vorba despre o tăiere greșită. Foarte mulți oameni greșesc la tăierea murului. Taie ce ar trebui să lase și atunci rezultatul, rodul nu mai este pe măsură. O tăiere corectă la acest moment ne asigură o producție bună, fructe mari și de calitate și o plantă sănătoasă. În clipul acesta, în clipul de astăzi, vă voi arăta cum se face tăierea murului, ce anume eliminăm și ce anume păstrăm din plantă, care este densitatea optimă, la ce număr de lăstari trebuie să ajungem pe o tufă de mur și cum se face legarea murului astfel încât să avem aerisire și o plantă sănătoasă. În primul rând trebuie să știm câte feluri de muri există. Avem două categorii mari de muri. Murul cu țepi și murul fără țepi. Murul cu țepi este mai adaptat condițiilor noastre de climă, rezistă mai bine frigurilor de iarnă, câteodată fructele sunt mai mici, dar se lucrează mai greu. Murul fără țepi, acesta pe care îl avem aici, bine lucrat, ne asigură un randament foarte, foarte bun și, repet, diferența principală, esențială, este că se lucrează ușor, nu avem acei țepi. Este limpede de ce se lucrează ușor. Cei mai mulți dintre noi, cei care cultivăm mur, facem cea mai mare greșeală la tăierea murului. Și asta pentru că nu înțelegem morfologia corectă, morfologia murului, adică cum crește, cum rodește, cum se dezvoltă planta. Murul în sinea sa este o plantă foarte simplă, poate una dintre cele mai simple plante, nu ca via, nu ca pomii, spre exemplu. Murul are două tipuri de lăstari. Lăstar de anul 2, care a rodit deja, și lăstar de anul 1, care va rodi anul acesta. Va deveni anul acesta lăstar de anul 2 și va rodi. Lăstarul de anul 2, cel care a rodit data trecută, observați că are o diferență foarte mare de culoare. Este de un maro palid spre cenușiu și, ca să-l deosebim cel mai bine, diferența între ei este că cel de anul trecut are urmă de fructificare. Pe lăstarul de gradul 2 are urmă de fructificare. Celălalt, care va rodi anul acesta, este de o culoare maronii vie, cu tente de luminos, așa. Acesta va rămâne. Acesta ne va da rod anul în care urmează. Foarte important de precizat la acest moment este că murul cu țepi și murul fără țepi se taie la fel. Nu există diferență de tăiere. Și murul cu țepi rodește tot la fel pe lăstarul de anul 2, tot la fel trebuie eliminat lăstarul uscat, același lucru. Diferența este că unul are țepi și celălalt nu are țepi. Evident, cel cu țepi se lucrează mai greu. Vom trece acum la tăierea propriu-zisă. Deci reținem cel mai important aspect, cea mai importantă regulă la mur. Ce a rodit anul acesta, anul viitor nu va mai rodi. Ce a rodit odată, a doua oară nu mai rodește. Vom începe prin eliminarea lăstarilor deja uscați, astfel încât să rămânem cu lăstarii încă verzi. Observați că îi eliminăm pe cei uscați. Este foarte important de subliniat faptul că tăierea la mur se poate face toamna târziu sau primăvara de vreme. Primăvara de vreme este bine pentru că lăstarul de mur încă nu dă mugur. În momentul în care mugurul se desface, există riscul de a-l rupe, de a-l da jos, de a-l elimina. Din mișcarea noastră, din operațiunea mecanică, există riscul de a-l elimina și atunci vom pierde din recoltă. Este bine să facem tăierea într-o zi în care
temperatura trece de 7-8 grade și nu există riscul de îngheț. După ce am terminat de eliminat lăstarii uscați, vom trece la rărirea lăstarilor care vor rădi anul acesta, efectiv la asigurarea densității optime. Această densitate va fluctua și va varia în funcție de modul de legare a plantei, după cum aveți șpalierii, după cum este sârma. Murul se poate cultiva pe același tip de șpalier ca via pe un singur rând de sârme. La fel de bine, chiar mai bine, se poate cultiva pe 2 rânduri de sârme, cu șpalieri care să ne asigure, să ne permită să întindem 2 rânduri de sârme. Eu am ales să fac acest tip de cultură pe 2 rânduri de sârme, cu 4 pe câte o parte, ceea ce îmi asigură o ventilare superioară. Și atunci, optimul pe care l-am descoperit eu la mine nu este o regulă, poate că mulți dintre noastre veți spune este prea des sau este prea rar. Fiecare vom descoperi un optim. Optimul pe care l-am descoperit eu este să păstrez 4, 5, câteodată chiar 6, 4-5 lăstari pe fiecare parte. Da? Și îi voi lega desfășurați sub formă de evantai, astfel încât să ia aer și să fie suficient de bine văzuți de soare. Fiecare trebuie să aibă partea lui de soare. Foarte important este ca vârful murului să nu-l tăiem la acest moment. Probabil că vom mai face un alt filmuleț în care să vorbim despre rărirea murului și lucrările care pot fi făcute după ce murul intră în vegetație. De ce spun că este important să nu-i tăiem vârful? Pentru că odată tăiat vârful, murul va transmite energie în lăstarii de ordinul 2, de rangul 2, și vom avea o creștere abundentă a lăstarilor de gradul 2, de aici, din fiecare mugure, va pompa energie, sevă, către lăstarii ceilalți și vom avea iarăși o aglomerație. În egală măsură, un lucru foarte important este că în această perioadă mai pot exista înghețuri. Dacă voi aplica o tăiere cumva la lăstarul care îmi rămâne, cu siguranță acolo unde am tăiat, el va avea de suferit și va trebui să vin din nou cu altă tăiere care să-mi elimine partea care a înghețat, care a suferit din îngheț. Acestea fiind spuse, trecem mai departe la legat. Am terminat de legat murul. Observați că l-am distribuit în mod egal, lăstarii i-am distribuit în mod egal pe cele 2 laturi ale sârmelor și am asigurat o ventilație cât se poate de bună pentru fiecare lăstar. Aici avem câțiva muri cu țepi. Între murii cu țepi și murii fără țepi nu există niciun fel de diferență, doar faptul că au țepi. În rest, tăierea se face la fel, rodesc la fel pe lăstarul de anul 2. După ce lăstarul a fructificat, se elimină, nu există nicio diferență, doar țepii. Și, evident, ca urmare a țepilor se lucrează mai greu. I-am legat, am asigurat densitatea optimă, avem 4 lăstari pe o parte, 4 pe cealaltă parte, i-am legat tot la fel în evantai, am observat la tăiere că am câțiva cu pete negre, asta înseamnă că în mur am o boală și, drept urmare, voi trece cât de curând la o stropire cu o substanță cuprică, pe bază de cupru, pentru eliminarea bolii. Lucrările care mai trebuie făcute în această perioadă, în această primăvară, sunt următoarele.
o săpare la baza plantei, la colet, pentru a aerisi pământul și eliminăm vegetația din jur, cu foarte mare atenție, pentru că în această perioadă murul de lăstarul de anul acesta este sub formă de colț la baza rădăcinii. Dacă vreți, este ca la cartof, precum este mugurul de la cartof, sub formă de colț. Dacă nu suntem atenți, cu o cazma putem să-l eliminăm. Deci foarte mare atenție la săpat. După săpare, după ce am săpat, esențial, foarte bine este să adăugăm gunoi de graj bine macerat sau un îngrășământ pe bază de azot, fosfor, potasiu, proporția de 15-15-15 este foarte bun. Și în cazul în care precipitațiile au fost scăzute vor fi scăzute în această primăvară, să avem un aport de apă la mur. Vis-a-vis de udat, trebuie să reținem faptul că murul este o plantă foarte pretențioasă în ceea ce privește apa. Eu, după cum vedeți, mi-am făcut un sistem de irigare și îi ud foarte des. Trebuie să avem grijă să dăm apă murului în permanență, în toate etapele, în toate fazele sale de creștere. Atunci când simțim că în pământ nu este apă, venim cu adaos de apă. Și la înmugurire, și la intrare în vegetație, și la fructificare, mai ales către coacere, când fructul trebuie să prindă consistență, trebuie să crească, atunci trebuie foarte multă apă. Cele mai frecvente greșeli pe care le putem face la tăierea murului sunt să nu eliminăm lăstarii bătrâni, să încurcăm cu cei tineri, să lăsăm prea mulți lăstari tineri astfel încât densitatea să fie prea mare și să avem plante care se sufocă, să nu facem legarea pe șpalier și planta să rămână foarte îndesită. Rezultatul va fi să avem fructe mici și să ne apară bolile. Dacă vom face o tăiere corectă, la acel moment, în primăvară, murul ne va răsplăti cu o producție mare și fructe de calitate. O tufă bine întreținută poate produce câteva kilograme bune de fructe, iar într-o plantație producția poate fi foarte profitabilă. Ne vedem în următorul tutorial. Până atunci, spor la treabă și să avem o recoltă cât mai bogată.